fost la cumpărături zilele trecute și n-am avut timp să vă arăt ce mi-am cumpărat. Astea sunt plăsuțele. Prima e de la H&M. Mi-am luat o rochiță pentru Crăciun, Revelion, în caz că mă duc undeva, foarte frumoasă. Și a fost 45 de lire. De la Primark mi-am luat niște urechiușe de astea, nu știu cum să le spun, foarte frumoase și călduroase. Am luat două, una o dau la soacră mea, a văzut la mine și i-a plăcut și m-a dus și i-am cumpărat și ei, de fapt. Și niște colanți, un pic mai grosuți. În ultima plasă, este din Carvela. Mi-am cumpărat o pereche de cizme lungi peste genunchi. Îmi trebuia ceva cât de cât casual, elegant. A fost 149 de lire, reduse de la 200. Au reducere acum în perioada asta în Carvela. Și recomand brandul pentru că am lucrat pentru el și au o calitate destul de bună. Am foarte multe cizme și încălțăminte în general și genți și sincer n-am avut nicio problemă să mi se rupă sau ceva de genul, deci chiar e calitate bună. Astea sunt cizmele, vin cu fermoar pe lateral, sunt destul de, adică se lărgesc destul de mult, dar vin foarte mulate pe picior, ceea ce e foarte fain dacă vrei să porți cu o fustiță, o rochiță, un oversized jumper sau ceva de genul. Și au talpa foarte bună, mai ales pentru vremea de acasă, unde este gheață, zăpadă și nu aluneci. Deci, astea sunt, le ador. De-abia așteptam să le iau și de-abia aștept să le port. Dacă aveți întrebări sau vreți cod sau cum se numesc cizmele sau rochița, lăsați-mi mesaj în comentarii și o să vă răspund.